By the Light Mobile. Haideți să vedem ce pot să fac în acest meci. Dacă voi scăpa sau voi muri. Golden Farm, o mapă destul de ok. E clovnul. Super! Da. Cel mai enervant killer ever. Clovnul. Poate mă lăsă sau nu mă lasă în pace. Nu mă lasă în pace. Și parcă văd că nimeni nu mă salvează. Pentru că în jocul ăsta de ce ai salva? Poate mă salvează tipul ăla care stă crouch. Zic și eu așa, poate vine. Dacă nu el, altcineva. De fapt, stai că vine el. Și aparent e un Bill. Bine că e Baro Time. Trebuie și repară. Fier ar să fie de lag. What? Ce cu lagul ăsta? O, Doamne ferești. Da, țin heal mai bine. Bă, heal. Așa. Ați văzut și voi cum merg skill-urile. Groaznic. Eu apăs acum și mi-apasă exact după ce o trecut de zona care ar trebui să o prind. Poate și revin între timp, zic și eu. Blană, din nou. Nu pot să cred că nu vine killer aici. Am explodat generatorul vreo... Câte vreo 3-4 ori. Pe bune. Hai că încet începe să-și revină. Dar atunci era un lag groaznic. L-a prins pe acel survivor. Și a mai lovit încă unul. Sper că n-are Noed. Atâta vreau să știu. Dacă are sau nu. Dacă n-are Noed, atunci e un killer drăguț. Să-i zic așa. Perfect. Eu repar, ceilalți survivor stau degeaba. Unul e pe jos. Treceți la reparat. Da, nevermind. A fost lag. Anyway.
Și nu uitați, dacă vă plac episoadele de Dead by Daylight Mobile, să lăsați un like, să vă abonați și un comentariu dacă doriți. Și cel mai important lucru, să arătați clipul la cât mai multă lume, să fie cât mai vizionat. Cam atât. Aș merge eu să salvez. După ce termin generatorul, dacă nu va fi salvat. Ok, s-a dus și sprint burst-ul. Sper că nu campează. Campează. Super. Și se uită în direcția mea. Că de ce nu? Da. Presupun că ăla va fi mort pe cârlig. Sau... What? Nu a fost salvat, ok. Și au căzut altul. Au căzut alții. Că nu pot să stea în picioare. Plană. Când încerc să-i explic ceva, skill check. Regret că nu mi-am luat o cheie. Sper că au Unbreakable măcar. Da, nu știu ce să zic. Nice. Perfect. Încă un generator aici. Bam. Aparent unul s-a eliberat de pe cârlig sau a fost salvat. Și eu băuit generatorul în timp ce vreau să explic ceva. Și killerul vine încoace. Nu mai văzut, te rog. Am încercat un 360, nu a fost, nu a fost. Ok, aparent știe să joace. Măcar dacă ar fi avut o lanternă, ceva. Acel Jeff. Deci ai swear to God, dacă nu mă salva nimeni. Și după ce am reparat vreo 3 generatoare. Nu ar fi fost corect acest joc. Ok, un generator la poartă. E în spate. Nu o veni aici. Ok, ok. Bine, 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 bine. Poate scap, Doamne ajută. Ar fi fain, primul meci, primul win. Bine că am resilience și pot să repar mai rapid. Și poarta o voi deschide mai rapid. Ceea ce e tare. Dacă aveam și hope-ul, mamă, deschideam poarta în 2 milisecunde, vreau să spun, ferar să fie de skill check. Ok, ok. Și am uitat de adrenalină. Ok, apare nu vine aici.
Văd că mai este o Feng, dar care Noed. Sunt mort. Nu mai contează. Și cele picările că avea adrenalină. Finally. Finally. Acum să-mi dea un hit și cam atât. Ok. Dar... lanternă. Dar aparent nu prea vine. Sau... Ba, vine. Hit. Vreau hit. Dă-mi un hit. Clovnule. Nu mai contează. $18.000 de puncte, level 61. Aș lua Premonition, ca să-l maxez, nu de alta. Da. Aș lua și acest cadou. Oh, fine. Da. Și noi ne vom revedea data viitoare. Pa!